Vă salut din suflet, oameni buni. Am un anunț foarte, foarte important de făcut. Pentru toți cei care cred că îmi pot păta numele, vă las mai jos aici adresa lui Dumnezeu să vă certați cu El, pentru că El a făcut posibilă toată treaba asta. În fine, nu am vrut să intru în acest subiect, după cum ați și văzut. Am avut o întâmplare la un concert de-al meu acum câteva săptămâni, un concert foarte mare. Vreau să adaug ceva. La început de concert, toți oamenii care au fost acolo știu că am anunțat că Bogdan de la Ploiești nu vrea niciun ban. Da? Unul la mână. Lucru care nu s-a mai specificat, pentru că trăim în România și putem să facem 100 de lucruri bune. Până la urmă, să găsește unul să-l scoată pe la rău în evidență. Băi, ce să vă zic? Eu am o simplă vorbă. Să ne dea Dumnezeu după sufletul nostru, la fiecare. Eu n-am deranjat niciodată pe nimeni, nici nu voi deranja, nici n-am ajuns cineva sau la un nivel, nu știu, mic sau mare, puțin contează, prin scandaluri sau prin... Perfect nu sunt. Îmi cer scuze, poate vreodată am greșit. Dacă voi credeți că noi, artiștii, sau cel puțin vorbesc în numele meu, credeți că dacă ies mâine pe stradă, îți permiți când mă vezi să-mi zici ia cântă și tu, te înșeli amarnic. Pentru că mai am și o viață, pentru că mai am și o sentimente, pentru că de multe ori sunt supărat și eu tot trebuie să râd, pentru că de multe ori voi nu înțelegeți câte ingrediente sunt în toată treaba asta de artist. În fine, în legătură cu băiatul acela, eu l-am văzut. Eu deja, când mă uit la 2000 de oameni, eu știu ce le poate capul la fiecare, pentru că așa ne-a înzestrat Dumnezeu. L-am văzut că se vorbea cu cineva și vrea să îmi dea 10 lei, 20 de lei, să se filmeze, gen să mă umilească. Nu știu cât mă cunoașteți voi pe mine, nu vreau să fiu înțeles greșit, dar am dreptul să-mi spun adevărata mea părere. Deci, eu nu voi accepta niciodată, pe nicio sumă de bani, da, să fiu umilit sau să poată să creadă cineva că poate să mă cumpere. Nu sunt genul de om, da? Pentru toți cei care spuneți, ai uitat, bă, că nu știu ce,